Hei, salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Among Us. Dacă o să vă placă acest episod de Among Us, v-aș ruga să dați multe like-uri, iar noi o să mai continuăm cu astfel de episoade. Da, v-am spus că orice joc ce-l postăm o să fie de pe Mario Play, deci da, canalul meu secundar, adică canalul meu de gaming, o să postez doar joculețe pe canalul ăsta de gaming, ok? Ok, hai să ne schimbăm numele pentru că am văzut că nici mie nu prea place să ne spunem L09. Haideți să vedem cum e sau stați puțin. 09, stați puțin. 0 și 9. Ok, bun. Așa, și acum să ne băgăm pe unul de 7. O să fim așa mai puțini. Da, v-am spus că orice joculeț îl facem pe Mario Play, canalul de gaming. Adică numai joculețe pe el. Stați puțin, că mă bag eu pe aici. Gata, m-am băgat. Și acum haideți să ne punem aici. Pac, gata. Ne-am băgat și acum haideți să ne jucăm Among Us. Deci de pe Mario Play doar joculețe vedeți pe el. Ok. O să pun și poză de profil. Vă rog să vă abonați. Am văzut că am 2 abonați și vă mulțumesc. Ok. 10 din 10 și mai trebuie să mai intre unul. Ok. Haideți, bă, fraților, intrați pe Among Us. Ce faceți? Îl jucați iar tâmpitul ăla de joc Brawl Stars. Haideți. Băgați-vă pe Among Us. Bun. Ok. Hai să vedem dacă suntem impostori sau nu suntem impostori. Nu suntem impostori, din păcate. Aș vrea acest episod 10 abonați, 10 comentarii. 10 abonați, 10 comentarii și 10 like-uri. Ok, și noi o să mai continuăm cu astfel de episoade mirobolante de Among Us și poate și de Fortnite, dar de Brawl Stars, gata. De Brawl Stars deloc, fără să vă mint, fără să vă vrăjesc, chiar serios, nu mai îmi place. Bă, eu cred că ăsta roșu e. Bă, da, de ce veniți toți pe mine, bă? Punem 1, stați. 1, 2. Ok. Așa. Și ne băgăm aici. Ok. Și aici avem de făcut task-uri multe. Dacă ăsta galben îi sau altul, cred că ăsta galben îi, pentru că umblă după mine, frate. Ce umbli după mine, bă? Dacă tu ești galbenule sau movule, păcat. Bă, ăsta galbenul, sigur ăsta galbenul. Ia fiți atenți, dacă vine după mine... în sfârșit. Câte task-uri mi-am de făcut. Fix, frate, bă! De ce? Delft. Ok. Negru, vreau negru. Negru. Nu e niciunul negru. Yes. Ok. Intrați, băieți, intrați. Ok. Și acum o să ne jucăm. Punem pauză și revenim. Ok, haideți, am revenit.
Haideți să vedem, nu suntem impostori, din păcate. Deci, de pe Mario Play, doar joculețe, vedeți? Niciun clip normal. Ok. Bă. Opa. Fac. Acum mergem aici. Că aici știu ce trebuie să fac perfect. De ce mereu? Dacă e, cred că este maro. Cred că este maro. Dacă tu ești maroule, nu veni pe mine, te rog frumos. Și nici tu la mov. Ok. Iară mergem. Ce ați făcut, mă, aici? Ok. Haideți să-l votăm pe Lola. Pentru că Lola pare cam suspectă. Ok, Lola. Votați Lola, băieți, votați Lola. Eu nu sunt. Ok. Chiar nu sunt. Ok. Jucăm meciul acesta. Și gata. Bă, galbenule, de ce mai vota pe mine, bă? De ce? Adică Lola. V-am zis eu că Lola cred că este. Pentru că pare cam suspectă, sincer. Acum ce task-uri? Ai, câte task-uri mai am. Ok. Mai am ceva. Ce drept. Mai am. Ok. Când dau pe butonul acela se termină episodul. Gata. Postăm și mâine dacă avem timp, dacă nu promit nimic. Nu promit nimic. Bă, acum sunteți toți aici. Ce aveți de făcut? Toți aveți task-uri de făcut. Cred că toți. Ok, 100%. Ok, mereu încolo. Ia băgăm aici. Ok. Bun. Hai, mai am două de făcut sus, aici. Bă, oricare sunteți, nu mă omorâți. Oricare sunteți, nu. Nu. Vă rog, nu. Nu. Nu, vă rog, chiar nu. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să rupeți butonul acela de like în 3, 2, 1. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Mario Maran, cam atât, pa.